Bună ziua, lume, eu sunt iCam și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft 0.2 Alpha Build 3. Știți că v-am făcut preview la această versiune Minecraft și să facem o mapă de The Dropper, numită și Mega Dropper. Mapa. Ia uitați ce frumos desenat cu drope. Mega cu alb și după aia drope. Așa frumos. Și gros așa, ca aici. Nu știu cum a făcut asta, dar îmi place. Așa și... Oi de... Mega dropper. Mega dropper. Let's go. Unde? Da, păi unde mai... Oh, acolo. Mamă, ce... Deci nu vreau și eu să aflu cum scriu ăștia așa. Cum scrie el așa. Așa. Is a game with you, așa, știu. Da, în engleză. Nu spargi blocuri în mapă. Așa, regulile de bază, nu băga ceturi, sparge blocuri, dar genul și nu băga pe creativ. Complete într-un loc medium. Într-un loc medium. Ia. Faza, ia, în level 1, în lemn. Ah! Ah! Așa, deci ia să vedem ce trebuie să facem acum. Așa, scrie și în spaniol, se pare. Shed aquí gravel, dă un loc de mediu. Sen. A, e sen, nu e. Ce? Ce? Mamă, ce tare este! Ia uitați-vă puțin ce repede merge. Vreau să aflu și eu cum face asta pe survival. A, e apă. E apă, dar că e invizibilă. Cum a făcut? Deci vreau să aflu. Cum a făcut asta? Dar ce tare a făcut-o, vreau și să aflu cum. Așa, hai să mergem. Așa, deci se pare că e cam ușor dropperul ăsta. Așa. Așa. Elevatorul, iar gravelul, sandul, se pare că nu este... Să vezi de ce are trucuri mapa asta, deci nu vine să cred. Ce poate să facă unii pe mapele de Minecraft. Dar unde pun eu sandul ăsta? Ia. Eu put sand here. Yeah, deci stai puțin. Ce scrie aici? Insert sand here. Gata. Ui! Tare! Știu faza asta, e cu sign-uri și cu de-astea, dar nu știu cum face fazele alea. Oh, ce tare! La alea două a fost... La alea două a fost ușor, iar la asta e mai greu.
A fost doar să stai pe mijloc la alte. A fost. Trebuie doar... Deci e super tare mapa. Și cred că o să fac... Cât pe ce termin. Ați văzut și voi asta? Ce super mapa. Vreau și eu să aflu cum face asta. Cum? Ai serios? Dați numele meu acolo, iCam. Capam. Și numele de iCam mi-a venit Nu, mă! Am pus așa la numele, primul nume de Minecraft al meu a fost Capam, cu litere mici totul. Și mi să fac YouTube. Și aici am zis să pun și un I acolo, să fie mic și să-l fac mare. Și uite, așa m-am apucat eu de YouTube. Da. M-am apucat cu vorba și mor aici de 1000. Ce tare e făcută mapa, se vede că a muncit mult omul ăsta la ea. Așa că vă rog și pe voi să lăsați un like, să vadă acest om, să zicem așa, om. Cine o fi ca ea dacă vede video-ul ăsta, video-ul ăsta, deci e super tare mapa. Nu cred că mă înțelege el pe mine, da. Și vă juca ca de obicei, apăsați butonul de like dacă vă place seriile de mape de Minecraft. Serii de mape de Minecraft. Și să mai facem multe alte mape, fiindcă mai am o aplicație. O aplicație care are mape foarte tare, din câte eu. Are dropper-ul ăsta. Are un dropper, cred că o să-l fac și pe ăla. Dar asta e cel mai tare dropper. Deci ăsta e și scățul ăla și tot cel mai tare, uite. Cu galben, cu a... A fost creat de Mega Striker, ăsta și ăsta. A fost de departe. Deci 3 oameni am muncit la mapa asta. Poate că unul a avut ideea de... Ai de capul meu. Peaceful Rap. Ai de capul meu, am uitat. Cât ce? Că puțin și... dar e greu, mă! E așa de greu. Prima dată aproape că mi-a ieșit. Cât mai avem? Acum mai avem. Cred că o să facem 2 episoade de mapa aceasta. Că este ca ea. De ce, bă? Mă enervează. O să-mi pun spawn acolo, cred. Sau nu, că nu avem foi cu hack-uri. Și să pui spawn acolo, cred că e. Nu facem. Pe ce a fost? Mergi, fugi. Treci. Așa. Sari. Hai să vedem. Acum reușim. Deci acum reușim. Spawn acolo. Mergi. Deci nu vine să cred. Deci ce e așa de greu, mă? Să intri într-o gaură mică de tot. Nici chiar mică. Dar să zicem așa că e o gaură de aia, un bloc și intru acolo. Deci nu știu. Ia stai. Stați așa. Așa. Trebuia puțin mai în față, dar eu să știu. La al doilea bloc acolo este. Că știu că mereu eu sar de acolo, fiindcă da. Sar că acolo este aia și pot să ajung mai repede. În sfârșit, oameni buni. Nu cumva acum ar fi tare să fie un fel de creeper așa, deci ar fi să-i spăreze să mor. În sfârșit, acum hai să punem
Așa. Așa, iar liftul ăsta super tare, care îmi place mie. Și cred că o să punem sandul ăsta. Să mai încercăm să facem. Asta a fost System Error. System Error 11. Ce trebuie ce mă spate? Nu. Altul bug. Ia uitați-vă puțin. Apăsa aici și pune sandul fix unde apăs. Deci cum ar veni eu apăs să iau itemul și în același timp apăs să pun. Dar hai System Error făcut. Bă, ăsta era 3. Bă, las. Nu. Mamă, ăsta e mai greu. Parcă ăsta e mai greu ca System Error. Cred că o să stai asta ceva timp. Deci dreapta este mereu primul level, ca să știm așa. Cât pe ce. Deci trebuie să mergem puțin pe mijloc. Să stăm așa pe mijloc și la sfârșit să dăm în față sau într-o parte. Am înțeles acum, hai. Acum e ca pe calculator. Dacă sari, mergi foarte repede. Nu. Și cam cât avem? Hai că mai facem fică. Na. 12 minute episod, mă. Asta nu e episod, asta e deja mini. Prea în față! Am zis eu prea în față fix când am murit. Da, fix. Să pornesc sprintul. Mai... Da! Deci se pare că a fost... L-am făcut pe ăsta, fiindcă se pare că ne-am antrenat cu levelul 4 între el, când ne-am chinuit noi atunci să-l facem. Este, mă, eu apăs doar așa. Și eu cred eu că e și scar și... E și scară, dar și apă. Și le-a făcut invizibile. Dar nu știu cum. Uite, e o scară acolo. Da, a uitat să o facă invizibil. Da, uitați, scară. Doar că a uitat ăștia. Nu, sus. De ce? Zice de ce am murit acolo. Nu, că mă duc în ei. Dar pe scară, așa, că nu... Eu nu mai fac chiar asta. Și dacă dispare itemul. Unde eram? Cred că așa. Este. Așa. Partea asta. Da, uitați, apă invizibilă. Unde-mi sandul? Uite, mamă, ce m-am speriat că am pierdut sandul. Așa. Mergi, unde era încoace? Mergi în sus. Și acolo vedeți în mijloc, aici e butonul de cheat. Și am crezut că am căzut iar. Am crezut că am căzut iar. Ce? Ba, nu contează. Ia să vedem. Ce scrie aici? Așa, ca să spari, ca să... E bine că n-am murit. Trebuie să le facem pe rând, nu... Nu suntem țărani. Deci unul l-am făcut, se pare.
episodul. Punem send. Și da, stai puțin. Și ar trebui să facem să... Cât mai durează? În sfârșit, gata. Să nu pierdem sendul, punem aici. Asta e gata, mai avem aia, aia și aia. Deci l-am făcut pe ăsta, deci e gata ăsta. Hai că să facem noi ceva aia. Hai să nu blocuri, nu este bloc. Punem un sign acolo, să știm că l-am făcut. Bine, cam atât cu acest episod, oameni buni. Eu am fost iCam. La revedere!